Salut YouTube și bine este un nou videoclip. Astăzi vom filma Clash of Clans. Confirm? Are level 5. Cine? Un cont. Și la ce vrea pe el? Nimic. Te poți scriu confirm. Aceasta este baza mea. Aceasta este baza mea. Uitați. Este un buton dat TH-ul la 8. După cum am spus în video anterior, nu am totul full. Depinde. Aceasta trebuie să-i dau un upgrade. Acesta este full. Canonul trebuie să-i dau 2 upgrade-uri. Și vă voi da în acest videoclip. Bun. Trebuie să dau iară suferă defensurile la 5 sau la 6, nu știu exact. Canonurile am. Mai trebuie să-mi dau wizard-urile la 4 sau la 3 la 4. Asta trebuie să dau materialele de la 8. Acestea. Și cam dacă vreau, pot să-i dau asta upgrade de dark. În rest am totul full. Eu mă pregătesc un atac. După cum puteți vedea, mi-am mai dat, trebuie să-mi dau ăsta la upgrade. Așa, acesta, să fac din nou, și am unul, și să fac tot din nou. Nu voi da momentan, cred că o să-l dau pe ăsta, o să-mi dau canonul. Nu știu, găsesc care durează mai mult. 2 zile, acesta durează tot 2 zile. Eu cred că este mai important canonul ăsta, baracul. Da, bun. După cum puteți vedea, am 2000 de spații. O să mai punem dragon. Dar să mă spunem și la 2000, am 200. Elixir. Bun, noi avem, o să-i dau, o să punem hoci. Când aceștia avem mulți. Așa, bun. Suntem gata de atac. Hai să ne uităm pe cine ne recomandă. Wow, uitați, unul atacă pe unul și la sus. Nu tot pe 2. Băi, uitați, două atacuri bune avem. Bun, să-l atac pe 11, cum spun. Hai să ne uităm la el, să vedem ce are. Bun, este destul slab. Bun, hai să începem. Atac. Am dat să spun, după cum vedeți, Barbarian King. Să punem aici un dragon pe care ceva. Bun. Bun, să punem aici. Și acum vom pune aici dragoni. Bun, vom pune hogul. După cum puteți vedea. Așa, bun, vom pune aici. Vom ataca aici cu dragonul nostru. Ups. Cred că va muri. După cum vedem. Dragonul nostru de 4. Dar stați liniștiți. Că nu vom pierde. Dimpotrivă, vom câștiga această minunată rundă. Să sperăm.
Bun, nu prea mai are aici, nu mai avem nicio trupă. Mai are doar ca să ne atace dragonii, mai are doar 3 chestii. Bun. Și una ca să ne îndepărteze, dar aia nu prea contează. Da, dar după cum puteți vedea, cred că o să pierd, că nu mai am niciun dragon. Da, dar i-am luat tot lotul, nu prea contează, măcar am făcut 2 stele. Ceea ce este bine. Bun. Și acum îl vom ataca după aia pe 10. Să ne uităm dacă are, da, are. Bun. Nu o să dau deocamdată trupe la făcut, deoarece nu am elixir. Hai să luăm task-uri. Wow, am luat 200 de gemuri. Este bine. Bun. Hai să le donăm. Da, stați că nu avem ce să donăm. Lângă mine l-am pe Shadow Gamer. El se joacă pe telefonul meu Clash Royale. Cred că o să vă arăt un pic, o să joc și un pic DPO. O să instalez mai multe jocuri pe care am să le văd și la alți youtuberi sau să le vedeți. Și vă rog să lăsați în comentarii jocuri pentru iOS pe care vreți să le filmez. Vom juca la FFA deocamdată. Bun. Numele meu este Darius Gaming. Bun. Da, dar și nu uitați să vă rog să apăsați butonul de like. Like și subscribe. Like, share și subscribe. După cum puteți vedea, facem imediat level. Ceea ce este bine, că nu va trebui să stăm mult. Suntem atacați. Dar stați liniștiți, nu vom pierde, vom câștiga din potrivă. Ups, ai, ce o să ne luăm acum? Este, uitați, am avut foarte mult noroc. Dar trebuie să fugim, că este o zonă foarte mulți player. Și s-ar putea să pierdem dacă nu mă înșel. Da, este foarte posibil. Da, am pierdut. Eram sigur de asta. Bun, o să luăm bullet damage. Avem noroc că suntem pe aici, pe unde avem. Boschetzi din ăștia așa mari, albaștri, romburi care ne ajută foarte mult cu XP-ul. Dar stați, a venit altul să ne ia mâncarea, din păcate. Stați, am levelul 11 deja, deocamdată. La level 15 voi lua arme. Cred că o să vă arăt și upgrade-urile armelor. Scuzați-mă că mă cam bâlbâi. Uitați. Îl putem distruge pe acest tip. Este. Ați văzut? Hai să ne facem prima oară upgrade-urile. Ce să luăm? Hai să luăm triple shot. Triple shot. Avem deja 31. De la 31 nu trebuie să dea ceva? Da, scuzați că vorbesc și în afara videoclipului, doar că vorbesc cu fratele meu care stă lângă mine și eu am spus că joacă pe telefonul meu Clash Royale. Uitați ce distrugem pe toți cu această minunată pușcă. S-ar putea să distrugem și un chinez, ca în episodul anterior când ne-au omorât alt chinez pe Clash Royale.
Păi de atunci am început pierde. De atunci am pierdut doar în toate 3 bătăliile. Wow, cât avem! O să facem mai greu level, cred că, cu această pușcă. Wow, am mai distrus. Încă un tank. Ia, uitați chinezul lângă noi. Trage, ne-a luat la țintă. Ia, am foarte puțin. Deocamdată. Hai să luăm reload. Bun. Cred că ne atacă. Nu știu, hai să vedem. Cred că este liderul. Cred că o să pierdem. Da. Dar nu era liderul. Era un tip foarte bun. Hai să luăm sniperul. Am luat din greșeală altceva. Și am pierdut. Din păcate. Ar putea să nu ne mai dea la level. Ne-a omorât de când am intrat. Foarte nasol. Este. Bun. Cred că voi încerca să distrug liderul. La un moment dat, când o să am o pușcă mai bună. O să vă arăt toate evoluțiile, dar în mai multe videoclipuri. Și cred că o să îmi iau GTA 5 și o să filmez. Și o să caut cum să filmez pe PS GTA 5 și o să vă arăt GTA 5 pe PS dacă reușesc cum. Care plăcut. Cam PS3 eu. După cum vedeți, acesta este atacat de cei care păzesc centrul, triunghiurile care păzesc centrul. Uitați! Cred că vom distruge acest triunghi. Care ne-a băgat un pic, că nu era nostru. Dar stați că merge băguit, ai, să pierdem, o să murim. Hai să intrăm, bun. Am intrat, luăm din nou. Avem level 13. Cred că o să iau Mechanic Gun, o să vă arăt pe rând upgrade-urile. Cred că o să vă arăt în acest video doar upgrade-urile de la Mechanic Gun. Și mâine sau în următorul videoclip până îl voi filma este o să vă arăt mai alte upgrade-uri. Ne-a distrus. Bun, vom ieși pe acest joc. Hai să ne uităm ce mai putem juca. Smash City, Worms, Pixel Gun. O să fac și o serie de NBA Live. Bun.